Bună tuturor, bine ați venit, bine ați revenit, eu sunt Meme și, ca de obicei, vă reamintesc că sunteți minunați. Astăzi facem citirea pentru vibrația zilei 16. Este o zi plină de conștientizări. Să vedem ce ne aduce. În setul clasic de tarot avem turnul și în setul Lenormand steaua. La o primă vedere, mesajul sub vibrația unei zile 16 sună cam așa. Lucrurile care au fost construite pe o fundație superficială se pot destrăma acum, tocmai pentru ca voi să ajungeți în direcția potrivită vouă. Turnul este cartea mea preferată din tarot, dacă ar fi să numesc o preferată, tocmai pentru că are acea capacitate de a te scoate puțin din joc, de a te trage pe tușă pentru ca tu să realizezi de fapt adevărul. Oricare ar fi adevărul tău în momentul în care te afli. Turnul acesta este un fel de turnul lui Babel, este un fel de orgoliu exacerbat al omului care vrea cu orice preț să ajungă la un rezultat, dar având în vedere că nu este ceva solid aici, ajunge la realizarea unui sfârșit, prin simplul fapt că își dă seama că nu poate avansa sau că oricât de sus ar vrea să urce, oricât de departe ar vrea să ajungă, are fel și fel de obstacole. Turnul mai înseamnă și ruptură, dar pentru mine turnul înseamnă realizare, trezire spirituală sau pur și simplu trezire. Îmi dau seama într-o zi și văd limpede ca apa, de fapt, în ce situație mă regăsesc. Steaua, pe de altă parte, îmi arată direcția, îmi arată vești, îmi arată căsătoria, îmi arată relația, îmi arată norocul și dorința. Astfel încât această zi cu încărcătură mistică, pentru că 16 redus la o singură cifră ne dă 7, are rolul de a ne face pe noi să realizăm că tot ce facem cu mâna noastră este un efect, că noi l-am cauzat prin alegerile pe care le-am făcut sau prin oamenii cărora le-am permis să intre în viața noastră. Steaua spune că evenimentele care se pot petrece sub o vibrație de 16 ne sunt benefice și că de fapt au rolul de a ne ajuta să vedem limpede, așa cum am spus, și să ajungem acolo unde ne este nouă potrivit. Ne ferește această energie de ceva care se poate agrava ulterior. Să vedem cum se leagă și de tarot, dar nu înainte de a mai parcurge câteva indicii. Din setul astrologic am luna, visare, nu sunt conștient de anumite lucruri. Și steaua înseamnă și căsătorie de lungă durată, relație de lungă durată. S-ar putea să realizați că vă aflați într-un loc unde ați stat foarte mult, care nu mai este dintr-o dată locul potrivit pentru voi sau că vă aflați alături de niște oameni de unde nu veți putea progresa și așa mai departe. Luna reprezintă psihicul nostru și subconștientul nostru. Să trecem sau să traversăm niște situații sub această vibrație 16 care să ne trezească la realitate, să ne aducă din subconștient în conștient niște lucruri, acțiuni, realizări, oameni, întâmplări despre care noi nu suntem pe deplin conștienți sau poate închidem ochii, poate am trecut prea mult timp cu vederea. Există un sentiment de arsură astăzi, o arsură interioară, o ardere interioară, un foc. Deci clar
Este o energie de foc aici, care se va stinge, dar nu în sensul rău. Este un foc care ar fi pârjolit tot ce există și pentru ca viața să poată continua, atunci intervine această energie să restructureze o situație sau să vă ofere vouă șansa să o luați de la început. Emoție. Da, posibil să se producă o emoție la nivel profund. Aici avem foarte multă apă. Posibil unii dintre voi să aveți ceva pe partea de condiție medicală cu apa. E să fie avut retenție de apă și acum dintr-o dată, nu știu, să eliminați masiv sau să fiți răciți, tot lichid eliminăm. Ceva, poate provocări pe la sistemul imunitar, pe la limfă, pentru că am luna. Din nou apare semnul racului, posibil să aveți interacțiuni cu un semn astrologic cardinal, pentru că am rac și am berbec, dar am în egală măsură și scorpion. Aceste 3 arhetipuri să joace un rol important în viața voastră și o cifră 4 pe ceva ce a fost foarte stabil. Ceva ce a fost foarte stabil are nevoie de o schimbare puternică. Se produce o schimbare de direcție aici. Le luăm la relație dacă au apărut. La relație vă este dor de cineva alături de care ați avut impresia că sunteți cea mai bună versiune a voastră. Există un dor aici puternic între două persoane care se iubesc foarte mult. Unul dintre voi vedea mai mult în viitor, iar unul dintre voi era în carpe diem, trăiesc în prezent. Ca energie avem planeta Venus, care poate însemna balanță Taur, și Leul, dar și Scorpionul, iată că se transformă. Turnul mai înseamnă și o realizare, un adevăr care iese la suprafață, o reluare, pentru că acum aveți ocazia să o luați de la capăt, vă puteți reuni pe drumul vostru la nivel emoțional, dar atunci când lucrurile se reglează aici între voi. Împărăteasa este absolut divinul feminin, iar regele de bâte este cineva foarte pasional, foarte intuitiv. Semnele de foc sunt cele mai intuitive, urmate de cele de apă. Cineva foarte intuitiv care vă simte și vă pândește de la distanță. Cineva se uită la voi cu dor, iar voi cumva vă simt acum că nu v-ați pierdut speranța. Evident, mă adresez pe secțiuni pentru cei care rezonează. Alții dintre voi vă doriți ca relația dintre voi să funcționeze, dar acest dor care este aici este un dor și o jale. Este o incapacitate de a fi împreună, pentru că nu sunteți împreună cu 5-ul acesta de cupe aici, marea voastră majoritate. Am din nou simbolul lunii. Există aici un conflict emoțional între doi oameni care se iubesc, care ar trebui poate să fie împreună, dar nu sunt, și atât voi cât și ei aveți o neclaritate asupra perspectivei acesteia. De ce nu suntem noi împreună? Sau nici voi, nici ei nu știți de ce nu sunteți împreună, poate v-ați întrebat, poate nu, pur și simplu pentru că lucrurile nu ar fi funcționat. Pentru unii dintre voi este o separare definitivă, evident, este doar un potențial. Pentru alții dintre voi este o separare temporară pentru ca voi să treceți la un alt nivel mai avansat.
Împărăteasa vorbește despre energia feminină care este mai evoluată la nivel de trăire, la nivel emoțional, decât energia masculină, care este un pic mai prezentă, un pic mai realistă. Aici vorbesc despre voința sufletului de a face ceva, de a face ca lucrurile să meargă și despre o tristețe pentru că aceste lucruri nu merg. Pentru cei care sunteți singuri, vedeți că ați rămas prinși într-o etapă din viața voastră în care toate speranțele voastre au fost puse într-un om sau într-o relație sau într-o idee de relație pe care voi ați avut-o și ați creat un fel de carapace în jurul vostru de orgoliu. Nu vorbesc de orgoliu că faceți voi ceva intenționat, ci vibrația voastră, starea voastră de la distanță emite un fel de lasă-mă în pace sau un fel de nu te apropia, ceva neînțeles de oamenii care poate s-ar apropia de voi și atunci ar fi important și v-ar fi de ajutor să realizați acest lucru. Pentru împărăteasa, am asul de cupe. Cineva este foarte emoțional, cineva poate fi emoțional sub această vibrație 16 din cauza unei pierderi. În egală măsură, această ruptură care se poate petrece acum, în orice formă și la orice nivel, vă poate duce mai departe către o cupă reală a iubirii, către cineva care să vă acorde acum, în momentul prezent, atenție. Pentru 5 de cupe, ce avem aici? Temperanța. Am avut pe weekend temperanța, care vorbește despre echilibrare. V-am spus atunci că vibrația acelor 2 zile va avea cumva reverberații pe luni, pe marți. Uite că temperanța îți reamintește cum să rămâi în echilibru, cum să fii diplomat, dar în egală măsură și cum să aliniezi masculinul și femininul din tine, pentru că așa funcționează lucrurile, nu le-am creat eu. Atunci când pici într-o extremă sau cealaltă, lucrurile se dezechilibrează și ca un pendul oscilezi, dar pendulul acela este practic cel mai ușor de observat și de atins când este static, adică într-o poziție centrată de echilibru. Din nou, o cifră 4. 4 vorbește despre o bază solidă, despre foarte multă muncă, foarte mult efort depus într-o direcție. Poate că ați muncit sau v-ați dorit prea mult acest lucru și ați fost prea atașați de un rezultat anume. Pentru regele de bâte avem 4 de bâte, petrecere, relație, armonie. Să știți că dacă vouă vă este dor de cineva, și cuiva îi este dor de voi. Fie vă gândiți la o persoană și acestei persoane este dor de voi, fie altcineva la care voi nu vă gândiți, vă simte lipsa și dorul. Dar vă simte lipsa și dorul cu pasiune, pentru că ieșim de sub vibrația weekendului, care a fost, ați văzut, plin de pasiune și de eros, de erotism. Aici avem o relație. Cu cât veți fi mai echilibrați, cu atât potențialul de manifestare al acestei relații, așa cum voi vi-l doriți, este mai viabil, mai aproape de realitate, mai aproape de voi. Este o bucurie. Posibil să regretați că nu ați fost invitați la vreun eveniment sau posibil să fiți invitați la vreun eveniment unde să vă întâlniți persoana iubită sau dacă sunteți singuri unde să întâlniți pe cineva alături de care să cunoașteți iubirea pură din însemnătatea asului de cupe.
6, îndrăgostiții, vorbește despre alegeri. Vibrația 6 are o polaritate și anume armonie sau agresivitate, iubire sau furie. Drept urmare, veți avea o alegere de făcut aici, trăirea voastră interioară, la zbuciumul interior, în legătură cu relația aceasta în care sunteți implicați și ancorați sau rămași emoțional, dacă v-ați separat, și eu așa văd că foarte mulți sunteți separați, cu 5 de cupe, și să alegeți exact ce vreți să faceți. Atât turnul cât și steaua, reduse la 7, vorbesc despre și apoi trăiesc cu alegerile mele, dar în echilibru. 7 este și vibrația anului în care suntem acum și este un an al realizărilor, al descoperirilor. Mă redescoper în iubire. Poate persoana la care voi vă gândiți astăzi are un moment de realizare în care vede clar că voi erați împărăteasa. Nu contează că sunteți bărbați, nu contează că sunteți femei, împărăteasa este siguranță. Mergem mai departe. Siguranță printre multe alte înțelesuri, dar ce simt eu aici este că voi erați siguranța, voi erați iubirea sigură. Pe plan material avem nebunul, împăratul, și cavalerul de spade. Dragii mei, pentru unii dintre voi văd aici clar un nou început la nivel de afaceri. Unii dintre voi veți avea un gând să porniți pe cont propriu, să porniți o afacere, cât de mică, sau să aveți o inițiativă în această zonă financiară. Vă pregătiți de ceva, însă, înainte de a face un pas înainte, este important să luați în considerare toate riscurile, să aveți un management al conflictului foarte bun, așa cum face un bun manager de proiect. Nebunul poate însemna o promovare, dar de care voi să vă temeți, să vă temeți de responsabilități. Unii dintre voi posibil să fugiți de o responsabilitate, de teama că nu vă descurcați. Mă întorc la lună, se petrec lucrurile în subconștientul vostru, nu în conștientul meu. Da, evident că toată lumea ar vrea să fie șef, dar mi-e teamă cum m-aș descurca eu ca șef. Sau mintea mea rulează niște lucruri care pot boicota această promovare. Unii dintre voi obțineți clar o promovare sau o reușită în planul financiar, după care ați alergat foarte mult timp. Rezolvați o chestiune importantă. Va trebui să aveți încredere. Unii dintre voi sunteți în fața semnării unor documente, de orice fel, poate de divorț, și vă întrebați dacă este decizia cea mai bună sau vă întrebați poate cum s-a ajuns aici, emoțiile, pentru că nu vă dați seama ce s-a întâmplat greșit, luna. Sau unii dintre voi vă aflați în fața semnării unor lucruri care au impact major financiar și vă întrebați oare este bine, oare nu este bine. Cu turnul aici, cred că ar trebui să renunțați la un anume control, doar să vă documentați și eventual să vă asumați cu împăratul, pentru că el este un tip care este în control, deja știe ce are de făcut, să ieșiți din starea de teamă, pentru că acest început poate fi bun. Turnul sfârșește ceva și vă oferă un nou început. Judecata. Iată, unii dintre voi semnați, poate, acte de divorț, după cum spuneam. Unii dintre voi câștigați un proces sau aflați vești bune în ceva ce are legătură cu legea, ceva legal, ceva legat de judecătorie sau pur și simplu ceva care are legătură cu afacerile, cu niște acte. Primiți niște vești bune. Unii dintre voi primiți această veste sau auziți un zvon despre o șansă de promovare sau primiți un telefon care vă ajută să vă schimbați serviciul sau vi se aprobă un credit
Sau în sfârșit puteți semna actele pentru o casă, de ce nu? Atenție la sume, pentru că s-ar putea să fie mai mici acum, să fi crescut gradul de îndatorare sau nu știu cum este, nu mă pricep, dar este un deznodământ bun pentru voi. Așa cum este, așa este. Doi de cupe. Unii dintre voi posibil să vă separați de partenerul de afacere sau voi să ieșiți din afacere și să lăsați în urmă parteneriatul acesta pentru a merge din nou pe cont propriu, pentru că acum aveți clar experiența necesară să fiți one-man show, să fiți pe cont propriu, sau unii dintre voi semnați niște parteneriate. În sfârșit, dacă până acum ați alergat foarte mult după clienți, acea perioadă a luat sfârșit și de acum începând veți avea o bază mai stabilă, un portofoliu mai amplu. Vă crește numărul de clienți, devine prosperă afacerea. Uite că și pe partea emoțională avem judecata care se repetă, soarele și 10 de monede. Vă veți simți bucuroși aici, pe zona aceasta financiară sau a serviciului profesional și așa mai departe, pentru că rezolvați niște chestiuni, primiți niște vești neașteptate, da? Ceva la care nu vă gândeați, care vă scot din impas sau vine un rezultat bun pentru voi în jurul acestei date sau începând de luni până pe data de 20, lucrurile vor merge în direcția potrivită pentru ca voi să primiți ceea ce vă doriți. În partea aceasta emoțională, alegerea pe care voi o aveți de luat acum va dăinui, dar trebuie să fie ceva mai înțelept, nu mambo-jumbo, nu ceva ce deja știm, pentru că știți cum e, nu poți avea rezultatul dorit prin aceeași abordare. Dacă odată n-am reușit, clar trebuie să schimb ceva. Și împlinire, stabilitate, ceva concret, independență pentru unii dintre voi. Aici, la partea medicală, deveniți independent de ceva. Nu știu cum a fost anii trecuți, devin independent să respir singur. La inimă, poate, în sfârșit, s-au reglat, nu știu, treburile pe acolo, devin independent de o formă de aparatură medicală, de ceva aparat medical, nu mai trebuie acum. Ceva de genul acesta văd și simt. Judecata mai înseamnă, să știți cum arată cărțile aici, că s-ar putea unele doamne să descopere o sarcină. Poate vă doreați, poate nu vă doreați. Amintiți-vă că am avut fertilitatea, iar aici văd pozitiv copii. Ceva ce nu mă așteptam, turnul, steaua, ceva ce a trebuit să se întâmple. Nu știu din ce motive. Șapte de monede. Orice aflați, orice descoperiți este ceva ce v-ați dorit voi anterior. A existat un moment în spațiu, în timp, în viața voastră, când v-ați dorit ceva, când toate acțiunile voastre au arătat către ceva. Știți vorba, toate drumurile duc la Roma. Tot ce am făcut a fost o sămânță plantată pentru rezultatul de astăzi, fie pentru vindecare, fie pentru stabilitatea voastră, fie pentru această sarcină. Poate unele dintre dumneavoastră, doamnelor, v-ați lupta mult pentru a ajunge aici. Anul 7 este un an fertil. 7 de monede vorbește și despre echilibru, despre a suporta consecințele propriilor mele acțiuni, și 10 de cupe. Este o vibrație bună, înaltă,
luni pentru voi. Cam tot ce vă doreați voi așa se împlinește. Apar lucruri noi în viața voastră sau acest sfârșit vă va aduce lucruri noi. Am vorbit mai devreme despre copil. Uitați-l aici. Aflați despre nașterea unui copil care vă bucură, ceva ce are legătură cu un copil acum, poate scapă de niște aparate, etc. Deci tot ce am spus pentru voi se poate aplica și pentru un copil. Poate faceți planuri să sărbătoriți nașterea unui copil, botezul, știu eu, ceva de genul acesta, pentru că avem și petrecere aici. Da, pot varia potențialurile acestea în funcție de rezonanța voastră. Deși este o zi în aparență agitată, starea mea din acest moment este foarte calmă, în sensul că este o ușurare. Mă eliberez de ceva, dar este atât de calm în mine acum. Poate observați și din tonul vocii. Și v-am spus că mi se adaptează și mie starea în funcție de energia pe care o captez în citiri. Recunoștință. Va fi o zi în care toate evenimentele care vin către voi, soluțiile pe care le veți găsi sau surprizele pe care posibil să le primiți, să fie exact ceea ce aveți voi nevoie. Să fiți bucuroși că se întâmplă așa, știți cum este, o ușă închisă deschide 7 ferestre. Sau nu știi niciodată de unde sare iepurele. Întotdeauna, și mie când mi se întâmplă ceva, mă macin în primă fază. Absolut. Perfect uman. Și mă supăr, ca tot omul. Ulterior se întâmplă niște lucruri și abia atunci realizez de ce a trebuit să se întâmple așa. Și realizez, credeți-mă. Bun. Ce mai luăm? Nu, înainte de talismane, semnele astrologice. Taur, Balanță, Scorpion, Leu, Gemeni, Leu din nou și toate semnele de apă, dar simt predominant aici Racul și Săgetătorul. Îl mai avem aici. La partea de plan profesional avem Pești, Berbec, Gemeni, Scorpion și Rac. Iar la partea de plan emoțional avem Scorpion, Leu, Fecioară din nou și Pești. Ce gând mi-a trecut prin minte? Posibil să vă întâlniți sau posibil, nu știu cum, sub ce formă, să interacționați cu o persoană sau o persoană să se gândească foarte mult la voi, încât pe voi, efectiv, dintr-o dată să vă apuce plânsul și să plângeți așa cu niște lacrimi din acelea de crocodil, cum se spune, și roaie, și să nu știți de ce. Pentru că există o eliberare emoțională aici, o detensionare a unor emoții profund păstrate, neconștientizate în mintea voastră, și odată ce vă eliberați de lucrurile care v-au atacat pe interior în corpul emoțional, totul devine mai ușor, mai clar, mai limpede. Aici am Vărsătorul. Vărsătorul care vede lucrurile mai limpede, se detașează un pic, respiră, expiră, inspiră, ușurat. Uite, aici am Lumea. Se închide ceva și va fi ceva ce trebuie să acceptați, pur și simplu, pentru că este spre beneficiul vostru. Și să nu vă dați bătuți, să nu picați în vibrație joasă, pentru că nu veți face decât să vă puneți singuri bolovani în drum. Karma. Ați ajuns posibil într-un apogeu al unei situații, de unde eliberarea este cel mai bun factor care va contribui ulterior la fericirea voastră. Voi, prin ceea ce veți trăi acum, veți deschide alte 7 ferestre, cum am spus mai devreme, mesaje, da, vești, noutăți, surprize pot apărea.
dar toate au fost acolo plantate cu 7 de monede în timp. Acum se vede doar efectul. Din nou o cheie, cheia spre inima mea, sunteți doi, vedeți? Sunteți doi, dar unul este mai evoluat, unul a pus mai mult suflet sau pur și simplu unul este într-un loc mai bun, unul este mai ascensionat decât celălalt și mai înțelept, iar celălalt mai are niște trepte de urcat până să vă ajungă. Fertilitate din nou, atenție la bebe și felicitări. Pești, semnele de apă, Balanță, Capricorn, inițiala M, inițiala J, U și N. Dragii mei, vă îmbrățișez tare mult, vă mulțumesc că mi-ați fost și astăzi alături, să aveți o zi minunată, excelentă și plină de conștientizări care să vă ducă înspre armonie, înspre suflet și înspre bucurie. Să fiți bine! Pa, pa!